nostru episod. Acest episod va fi cu Piggy. Să vedem. Dacă vă place, să dați un like. Super mare! Și la acest episod să strângem 100.000 de like-uri. Hai să vedem. Din păcate, ceva care sora mea e băiat, dar nu mai contează. E chiar super mega haios. Hai să vedem dacă avem vreo cheie. Da, hai să vedem. Verde, n-avem niciuna. Va cam fi greu că... Păi da, au început deja, probabil Oh my god! Mai avem decât codul și cheia albă. Nu sunt cam buni. Aceștia. Playeri. Chiar super mega buni. Am găsit o rotiță. Am să iau. Vino că am eu cheia albastră. Vino. Hai jos. Hai că mă duc. Stai că mă duc prin baie. Că... Da, și eu mă duc prin baie. Nu știu unde te-ai dus tu. Habar n-am unde e baia, Eric. Caută și tu. Uite. În față am avut noroc. Hai că mă duc prin jos. Am deschis aici cu cheia albastră. Hai că fug afară. Avem nevoie și de rotița roșie. Și cam scăpăm. Hai că am venit să bag. Ai pus-o? Da, am pus-o. Bine. Hai că... Vă spun de unde se ia cheia albă. De aici. Cheia portocalie asta. Ai găsit-o? După fântână. Ai găsit-o? Trebuie să vă stai ce aici. Cheia verde de ce au folosit-o. Hai că nu e descuiată. Dar unde trebuie să merg? Jos la subsol. Jos la subsol. Mi-e frică să nu mă prindă Piggy. Dacă credeți că asta este roșie portocalie, dar da. Da, nu prea știu nicio diferență. E portocalie, vă spun eu. Hai, va deschide. Din. Hai, bă. Ce am găsit? Hai jos. Poate găsim rotița roșie. Da. Am găsit-o. Haide. Deci să văd ce mai e pe aici, că poate e codul. Poate e codul. E? Da, nu e nimic. Ok, ai luat rotița? Da, am luat. Hai. Pentru primul nostru meci de pe telefon este foarte bine. Bine. Adică de pe am luat codul ăștia. Doar eu mai am ce trebuie. M-a prins, cum m-a prins? Unde e? N-am înțeles asta. Unde e? Păi rotița trebuie să fie... Ia urât. Bine să credem. Da. Ok, hai că... Știi ce ne-am făcut noi și puteam să murim? Să mergem pe jos pe unde era ciocanul. De ce nu ne-am gândit la asta? De ce? Dar, prieteni, e super mega greu să jucați de pe telefon. Da, e mult mai greu decât pe tabletă. Noi suntem obișnuiți de pe tabletă, că... Dar de pe tabletă nu vom filma. Da. Și vom filma de pe telefon. Și ne jucăm și pe telefon. Mai omorât-o. Piggy a câștigat. Da, Piggy a câștigat foarte bine. Piggy, să faci mulți bani și îți urăm noroc. Nu? Da. Ca să facă și un skin. Noi avem 0 bani. Da, avem 0. Ce mapă să votăm? Haide, mapa 8. Okay. Că din ea scăpăm. Hai la circ. Unde mergem? Da. Dacă vreți să vă instalați jocul, să vă instalați Roblox. Acolo îl găsiți și pe Piggy. Trebuie doar să scrieți Piggy. Vedem dacă vor și eu. Da. Bă, vezi că s-a votat și școala, apasă. Apasă. Dacă nu știți cum se face să fie votat o mapă dacă e egalitate, apăsați de multe ori.
fiindcă nu faceți bani dacă picați. Că n-aveți cum să picați. Da, adică... Și botul știe și dacă ești ascuns. Da, adică dacă ești într-un fel... Eu sunt. Eric, te rog să nu mă omori. Hai, mă, trebuie să te omori. Dar tu ai citit bani. Asta fii tu, Piggy, nu te supăra acum. O să revin eu de hack. Cu buta mea. Piggy, ha, ha, ha. I am the one I am respect. I am the one I am respect. Nu trebuie să punem... Oh, cheia! Cheie! O cheie deja. Ah, bine că mi-ai zis, Wow, cum stau! Voi ați văzut? Ia. M-am spăunat. Dar nu te uita. Nu mă uit. Că altfel n-ar fi corect. Eric, dar capcane tu la o să ușă. mă prinzi. Unde se pune cheia? Păi ce cheie ai? Albastră. Albastră? Lângă mine. Din nefericire. Tu o pun aici, la ușă, capcane. Fiindcă vreau să fac repede bani. Uitați-o! Unde mă vezi? Am văzut-o. Primul om care va muri va fi aici. Ok, deci... Hai, omule, hai. Haide. Ia portocalie. Deja? Nu suntem buni. Hai că ai plecat de lângă ușă. Da, mai cât într-ale. Doamne. Te prind eu. Nu! Hai. Nu. Da, eu scap. Ce? Nu mai prins. Stau pe tine. Nu stai. Stai în spatele meu, poate. Mai omorât. Ok, a fost puțin lag aici. Dar este în regulă jocul. Te va arăta să te uiți la ceilalți. Dar să nu zici unde sunt. Vezi că sunt la ușă la tine toți. Toți? Da, aproape. Sunt doi, vezi că mai au fugit, se duc spre cheia albă. Una are aia portocalie. Du-te repede. Hai că nu știe pe unde. Îl cheamă pe tipul. Repede. A intrat. Vezi că n-a intrat. Urmează. Îl văd. Îl văd pe tip. Uite-o. Fata. Vezi? Îți face troll. Îți fac troll ăștia. Nu fac troll, că sunt bun. Le pun capcan aici să nu ies. Așa. Dar poți și pe cealaltă parte. Stai tu în cealaltă parte. Păi da, și fiind după ei și nu ce să fac. Unul a călcat într-o capcană. Repede, nu știu cum să introduce. Adică e foarte greu să joci de pe telefon. Eu sunt și mai nubă decât tine, îți dai seama. Deci eu n-am apucat să... Ia că merg la ușă să vadă ce e acolo. Vezi că sunt la ușă! S-au prins? Nu! Ce? Am avut foarte mare grijă. Omoară! Calcă fata în capcană. E mult mai rapidă ca... Ia, ce face? Hai că prind. Ce faci? Ia, uite-o. E șmecheriță. Ia, să bag buta. S-a blocat! Bag buta după ea. Bag buta. Vezi, uite-o! Vino! Repede! Da, știu. Dragi prieteni, dacă mai vreți episoade cu Piggy, să ne spuneți în comentarii. Prinde-o! Da, a scăpat!
călcat în cap. Nu știu că... Asta a fost. Asta. Ce face Eric? A scăpat. Eu am fost pe ea, ce se întâmplă? Nu mi-a mers. Nu ți-a mers, n-are nimic. E super Adică mega eu acum greu. unde sunt? Uite-te la mine. Unde sunt eu? Uite. Mai e o fată. Da, știu că mai e o fată. Mamă, ce greu e de pe telefon. N-am jucat niciodată Piggy pe telefon. Să știți că E super mega greu. da, n-am mai jucat pe telefon. Mai ales sunt obișnuit cu 10 treburi de gheață mai mici Da. și cu skin-ul teacher. Deci, Eu sunt... oricum skin-ul nu face nimic, dar capcanele de gheață sunt mai bunicele. I-am prins. Cheia albă. Te-am pușcat. Nu, a dat pe lângă. Yes! Ce bine, vezi că se duc să iau codul. Cred. Hai, ieșiți. Că vă așteaptă grănicul băta. Ce ieșiți voi? Mamă, cum mi-au scăpat de data Eu asta. sunt obișnuită cu 2 skin-uri. Am Hai să vă văd. prietena lui Peppa Pig, dacă o Hai. știți. Vă rog. Am prins-o. L-am prins pe băiat, nu pe fată. Wow. Stau la cod, așa. Gata, nu mai ia nimeni codul. Vezi că fata asta are renciu și cred că... El va folosi, nu? Da. Eu zic că cu Ok. meciul ăsta încheiem, ce zici? Da. Îmi pare rău dacă nu sunt foarte bun. Dar e Mi super... pare rău fiindcă Eva a stat mai la văzut oameni, nu știu cum să zic. S-a uitat la alții când Da, juca. pentru că n-am aprins Ușa e deschisă aproape. Am luat codul. La codul? Da. Păi aștept la Nu, ușă. n-au luat codul. Acum au luat. Gata, au la codul. Stai la ușă, Eric. Stau la ușă. Mamă, nu știu ce bai este meciul ăsta. Ei. Mi-e frică. Dacă e prins tu, Eric. Stau aici. Oricum ai mulți bani, Eric. Eu l-am 0. Ba nu, 10. Vezi că te-a văzut aia cu codul. Vezi că te-a văzut. Nu te du după ea. Că ea încearcă să te șmecherește. Știu. Mă las. Altfel, Vezi că mai ești la ușă. Am văzut. Nu pleca. Uite! S-a dus! A călcat! Yes! Bravo! I-am dat. A Ești deschis ușa tare. măcar? N-a deschis. Nu, n-a deschis-o. E aici, vrea să ia codul. A luat codul. Du-te la ușă. Deci, în caz că vrei să faceți mulți bani, stați la ușă. Da. Fiindcă, știu că nu e o metodă bună, dar Dar măcar nu bani. scapă oamenii. Da. Adică... Fata asta nu cred că o să poată face mare lucru. Omoară! Erica N-am omorât-o! n-a pus codul! N-a pus codul! Bravo! Nu știu, eu am trecut de câteva ori prin ei din ce mi-a arătat mie. Da, nu te-am omorât. Hai, vă Dă încheiem? play. Mai facem un Mai meci facem un meci. de house, da? Ca să evadăm repede. Mai facem un meci, oameni buni. Au trecut 14 minute de când am început să filmăm. Și sper că a ieșit bine videoclipul. Sper că a ieșit. Da. Sperăm. Sper să vă abonați foarte mulți oameni, pentru că vrem să strângem foarte multe like-uri, nu? Da. Dar stai, mie ce mi-arată aici? Nici nu m-am uitat. Mapa 1. Se vă putează școala. Eva, am o problemă. Eu nu pot intra, că dacă dau premia, mă arată pe mine. Dar cred că sunt acolo. Sunt. S-a Deci, votat oameni buni, școala. să știți că Da, aici! eu nu sunt. E un nou mod trăitor, care Trăitor. nu știu cum funcționează. Eu încerc să-i fac... apasă mult. Hai, apasă. Dar stai că eu nu pot apăsa. Traitor a fost ales. Yes! Cine-i traitor? Tu? Habar Nu știu. n-am văzut. Nu știu. E cu surpriză.
Sper să nu fiu eu. Trebuie să scăpăm. Da, da. De aici n-am scăpat niciodată. Da. Asta e spitalul, nu? Nu, asta e școala. Asta e școala? Da. Eu zic că e spitalul. Eu spun că e școala. Eu zic că e spitalul. E școala. Am avut dreptate. Nu prea știu eu bine. Mapele. Da, nu știu deloc bine. Eu urc sus. Cheia portocalie. Băi, veni Nu sus înțeleg. că... Tipii ăștia sunt răi. Fiu, La mine- n-am picat noi. Ne trebuie o carte aici sus. La mine. Trebuie să ne chinuim. Stai că noi suntem în timpul meciului. Asta e străduința noastră. Cred că... Mamă, o fată sus. E... Oricum ar fi o fată sus. Hai mă, deschide-te. Hai că la mine e mai bine. Hai mă, închide-te. Sesam, închide-te. Să închide-te. Sesam, nu am zis să te deschizi, am zis să te închizi. A picat perfect teacherul. Teacherul e la școală, așa că e perfect. Da, eu Ce cobor. capcane mare are. E urmă, Mama, mai e ești? jos. A, și vine după mine! Eric mă moară. Revenim în scurt Timp. Nu stați terminat. Am revenit, fiindcă nu mai aveam net. Și se pare că, da, s-a cam terminat totul. Da. Am murit cu toți. Eu zic să închidem videoclipul aici. Aici. Pa, dragi prieteni!